Azi asta? Aveți un super tatuaj. În culori? Ai văzut cum au zis că sunt, vor să se distanțeze de acest om tatuat. Da, da, asta v-a zis Jean, da. Ce deci Băsescu trebuie să mă iubească, că marinarii erau tatuați, că e care o sirenă. Da, Adela din Breaza. Daniel, să ajungi șomeră din cauza emisiunilor tale prea bune care le faci și ajungi târziu la birou. Dar când vine Serghei, chiar că nu mai închide televizorul. Vă pup și țineți-o tot așa. Pentru doamna Adela, ce sfat îi dați domnul Serghei? Ce să facă? Deci eu spun primul la toată lumea să voteze, că dacă votează toți, mai poate să ciordească. Aha. Cu cât, cât ești mai mulți la vot, poate mai greu de ciordit. Știu, dar să nu iasă prea mulți la vot, pe urmă iese Băsescu dacă vin prea mulți. Deci dacă se Băsescu, asta se-i voința poporului. Ce pot să fac eu, nu? Păi dar e cam nedrept. Votează 5 milioane pe Băsescu și 4.999.000 pe Joana și... Păi și asta este ce să-i fac eu, Joana. N-a avut noroc. Păi și aia 4 milioane... Mai încearcă o dată cu mine. Mai stă un tur, da? Păi nu? Păi mai stă un tur. Câți ani are Joana? E tineră, nu știu cât are. 50 ceva. Dar credeți că se învinge superstiția asta cu Escu? Se iasă Joana? Brusc după 50 de ani. Asta că Escu și cum Escu. Păi dacă n-am avut niciodată fără Escu, cum? Păi dacă majoritatea suntem cu Escu. Te-ai uitat în cartea de telefon? Păi majoritate, dar... Păi dacă suntem mulți cu Escu? Antonescu. Ceaușescu. Restul știm, Iliescu, Constantinescu. Păi suntem cu Escu majoritatea, nu? Păi nu, vom fi noi majoritatea, da. Chiar eu nu cred în chestiile astea, dumneavoastră. Eu zic că astea sunt numai praful în ochi și un președinte care apare seara acum, în loc să-mi spună el mie ce face el ca să mă convingă pe mine, uite, eu sunt un bou care l-am votat pe Joan în seara asta, da? Mi-a apărut președintele în vigoare, domnul președinte Traian Băsescu, că eu îl respect, indiferent cum a făcut el și cu istoricul ăla, cu Oprea, Oprescu, nu știu cum îl cheamă, istoricul, da. Aș vrea să am o discuție între doi ochi cu el. Cu Oprea? Da, foarte inteligent. Marius Oprea, da, e o capacitate. Nu știu cum îl cheamă pe capacitatea asta. Și aș mai vrea să am și cu ăla de m-a făcut pe blogul lui ăla, strategul ăla care a zis afară din... Ce blog? Cine? Ăla, bă, care ne-a condamnat pe toți în masă. A, pe toți comuniștii, Tismăneanu. Așa, și cu băiatul ăsta extrem de inteligent care mă face pe blogul ăla lui, eu neavând blog, aș vrea să vină să-i spun eu ce părere am despre el. Înțelegi că eu nu am blog să-i scriu. Păi și deci el în loc să vină domnul Băsescu în seara asta să-mi spună mie cum mă scoate el pe mine și de ce să nu-l votez pe Joana, el o împinge cuvântul cu Felix, că parcă suntem în desene animate, cu Hrebenciuc, cu ăla. Păi stai, bă, că asta m-a auzit mai... Acum vine că e și spion rus ăsta. Hai, mă, sunt mai niște inepții care... Vină, bă, cu o chestie economică să mă convingi că pe mine mă interesează dacă vine la sau vine la... Pe mine interesează să trăiesc bine și să îmi duc afacerile ca să pot să las ceva la copii. Nu mă interesează că n-am apartenență. Eu nu sunt vehement să fiu că țin cu partidul ăla sau țin cu partidul ăla, nu? Aceleași texte, aceleași măgărini toate ziarele. Mă uitam acum cât am stat, că nu știu ziare. Cât am stat în pauză la tine. Băi, parcă suntem infantil, nene. Joana în spate cu Voiculescu, cu Drac, cu Vântul în Bărci, cu toate astea. Adică, parcă suntem în 50 pe cuvântul meu de onoare. Păi ai văzut la americani ce frumos a venit Obama, negru, care îi omorau negri până acum. Și cum a explicat că îi scot pe aia, cum îi scoate și face și a câștigat pe chestii deștepte. Mă, el pe mine acum că se închide, că vine rusul. Cine să mai vină rusul la noi? Cine ne mai ia în halul ăsta care sunt decât nu ne ia nimeni? Pentru că scrie mai cineva, dacă nu ne-au luat capitaliștii care trebuia să ne ia. Adică mai iau, dacă mai cade cineva în plasa lui Băsescu să spună, ai cu mine. Păi pe toți care i-au luat cu ele, a făcut varză. Păi ia uite-te de care a pornit. Știi cum îl umfla pe Petre Roman până l-a dat jos? Da, lăuda mult, da. Pe cum lăuda că la bărbă? Dar românul uită, mă, că dacă el citește ziarul și vede ce îi spune că e Dracula în spate, Dracula în pexterele sau cine vine cu ăsta. Cum l-a umflat pe Roman? L-a făcut varză. Cum l-a umflat după aia pe ăsta, pe Stolojan? Alții spuneau că Băsescu s-ar putea să fie prim-ministru dacă pierde funcția de președinte, dar e mai greu acum după ce s-a certat cu liberalii, că PDL-ul urma, pe urmă să facă un... Dar zi pe care n-a halit cu care a mers la drum. Pe cine mai poate să meargă cu el? Zi, cum l-a făcut pe Stolojan din două lacrimi și între astea? Acum plângea și în partea asta de la poezii, acum recita. Hai mă, ce dracu, mi-a pus un guvern în care... Păi n-ai văzut, mă, cădea un guvern, mă, oamenii sunt inconștienți. Cădea un guvern al României, prim-ministru propus de Traian Băsescu recita și l-a plecat la ziua lui. Pe ce zici la asta? Nu văd că ești mut. Da, nu, mă uitam pe mesajele oamenilor și zicea cineva din Giurgiu că PNL în ziua de vot a dat pături și 50 de lei la fiecare om.
primarul fiind de la PNL, mă rog, ni se dau diverse amănunte. Vedeți, a plătit și PNL-ul. Dar eu nu zic că ei n-au plătit. Pe ce tu ai zis că eu am zis că a plătit mai Băsescu și n-au plătit? Așa m-am gândit, da. Deci recunoașteți că au plătit toți, nu? Nu, eu ți-am spus de ce nu votez pe Băsescu. Nu, sunt convins că au plătit toți. Dacă guvernul lui Băsescu n-a fost corupt, de ce n-a fost demis consulul României în Egipt, zice un telespectator de acolo, că ne dă câteva amănunte despre acest consul. Păi și eu știu cine e consulul în Egipt? Nu, dar cu noi asta având relații, trebuie să știți pe toți ambasadorii. Eu de unde știu pe toți ambasadorii? Păi cum, după vremea tatălui dumneavoastră, tot aia. În Egipt? Nu știu dacă în Egipt, în general, în diplomație. Păi ăia sunt morți, să vede, păi 80 ceva de ani să fie ambasador, că mai știi, să ajungi acasă la 80 ceva de ani și tu vrei să mai fie ambasador. Tu mic, Iliescu are 80 și ați văzut cum se sprinte. Cine a spus cu tăia șapcă? Spunea șapcă, nu știa unde e. Nu știa. Iar mă ia băbat din gura lui Iliescu. Ce sprinte în ea Iliescu, îngroapă pe toți. Crezi? Da. Și la fel v-ați întâlnit cu celălalt, cu, cum îl cheamă, cu Sion, cu Bujor Sion? Păi nu că ăla e ambasador acum. Păi vedeți că e ambasador, deci oamenii dumneavoastră sunt ambasadori toți. Păi ăla a fost al meu? Mă rog, foștii prieteni, cum să-i zic. Acum vă deziceți de ei. Foștii colegi de gașcă. Colegi de brează, zi. Uite, Liana Dumitrescu, salutări domnului Mizil, mi-e foarte drag, am locuit pe aproape, pe strada Maxim Gorki, la bloc, el mai rău, pe primăverii. N-am stat pe primăverii, nu vă încurcați, mă confundați, în primării veneam să-i tâlhăresc pe copiii de lume, că n-am mâncat la turiști de azi. A, nu stăteați chiar în primăverii? Niciodată, eu am stat pe Londra, pe alea. A, ce mi-e Londra, ce mi-e primăverii, tot un drag. Uite ce îmi spune Ciutacu, te-ai vândut mogulul ca să-l super pe domnul președinte. Victorie, dacă nu ne face asta în celulă împreună să mă scuimpi. Ia Ciutacu, nu? Îmi saltă și pe el, da? Pe toți ne saltă. Dacă iese Băsescu. A văzut ce a zis? Antena 3 se închide că n-a plătit datorii? Ești la tine, o TV, de ce m-am zis Antena 3? Da. Ați fugit, ați dezertat. Eu am văzut înainte discursul, dacă o băgați cu TV-ul nu mai veneam. V-ați dat seama că se scufundă corabia, nu? Mă duceam, imediat. Mă duceam la pigoane. La imediat săriți la Edno, da. Hai mă, ne-a văzut și acolo el... Ce e acolo? Cum mă Băsescu dacă vorbește și la Edno? Păi și de ce Dumnezeu e dacă un meloman, cum dracu? Care e problema? Nici o problemă, ia mai zic. Da, mă zic, da. Pe care vreți să vi le citesc? Alea care ții, vă susțin pe dumneavoastră sau alea? Nici este porcare, că eu mă iau cu toată lumea în gură. Nu e problemă. Gură în gură. Ia. Am fost plecată cu familia din țară și am uitat buletinile acolo. Ieri când am fost la vot, nu ne-a lăsat să votăm pe mine și pe soțul meu cu cartea de alegători. Aveam și copii după buletin și pașapoarte. Nici măcar nu s-au uitat la noi. Deci oameni care n-au putut vota în străinătate, dar o să se răzbune acum în turul 2, vă dați seama ce o să fie. Alt cineva zice, ascultă domnule Mizil, mi-ar fi rușine să mă dau așa mare, o să-l votăm pe Joana dacă ne dă cei 20.000 de euro promiși dacă ne întoarcem în România. Na. Să văd cum ieșiți din încurcătură. Păi dacă a promis și nu-i dă, îl sancționăm, nu? Păi cine l-a pus să promit? Păi eu știu când a promis asta, acum în alegeri? Acum vreo lună, da. Păi s-a sucit un Băsescu, de câte s-a sucit? Păi și atunci ăsta orar, păi ăla de 20 de ori ăsta niciodată, nu vezi că am scos-o și pe asta, a încercat și omul odată, îl vedem la a doua, la a treia, nu? Păi și nu găsim, domnule, și noi un român să nu se sucească deloc? Păi căută tu. Nu știu, dar ce zic, criza așa de oameni care să țină cuvântul. Nu dau seama, da. Dar acum cu Mircea Dinescu v-ați mai întâlnit, că erați prieteni? Nu, eu cu Mircea Dinescu m-am văzut cu tine și mai am văzut de ori, a venit pe la restaurant pe la mine, pastor, nu mai m-am întâlnit. Dar nu este posibil să le iei chiar în halul ăsta, dumne, că te mutăm la bulgar, pe cine ești tu, bă, să mă mutăm la bulgar? Că erau prieteni înainte, v-am povestit? Păi știu că erau prieteni toți înainte, dar tu nu vezi că nu mai prieteni cu el, înseamnă că are un defect ăsta, nu? Da, nu știu ce să fie. Stai puțin, pe cum poate să fie, dacă te lasă toate femeile, dacă ești căsătorit și te lasă toate nevestele, părând, înseamnă că ai ceva, nu? Faci tu ceva ce nu faci. Ha? Da, probabil, eu știu ce s-a fi întâmplat. Păi ia zi-mi tu atunci, care este părerea ta de lasă chiar toată lumea? Nu știu, dom'le, ce să vă zic, chiar nu știu. Dar uite ce vă întreabă un testator. Vă rog să-l întrebați pe invitatul dumneavoastră cum își permite să-i facă proști. A, ce bine v-a zis aici. Pe cine? Să-i facă proști pe 32% din votanți și dacă nu este... Dom'le, am făcut proști, am zis eu că sunt proști. Dar să vedeți cum mă întreabă omul. Și dacă nu este invidios pe salariul cumnatului...